Îmbrățișez inimioarele cu tot sufletul, ca de obicei. Și vă mulțumesc pentru prezența voastră, dragile mele, inimioare, indiferent că sunteți bărbați sau femei. Da, știu că doamnele sunt majoritare pe canalul meu, deci cu siguranță etalarea va fi pentru doamne în primul rând. Evident că și domnii se pot regăsi aici, dar ei trebuie cumva să schimbe locul, da? Bun. Mulțumesc pentru tot ce faceți pe Tarot Divinație, pentru mesaje, pentru like-uri, pentru distribuiri. Vă sunt foarte recunoscătoare. Și vă invit pe cele inimioarele care nu v-ați abonat încă și totuși mă urmăriți, să vă abonați, pentru că totul este gratuit pe Tarot Divinație. Bun, hai să vedem ce se întâmplă în energia persoanei tale de interes, pe care te rog acum, inimioară dragă. Tu poți să consideri că etalarea este cumva personalizată, deși nu e generală, dar mă rog, important este să iei mesajele care se potrivesc cu situația ta. Bun, hai să vedem ce se întâmplă în energia persoanei tale de interes în legătură cu tine. Cum ești tu pentru persoana ta de interes? Cum te vede? 6 de pentacule și mai multe cărți s-au întors. Hai să vedem. În energia persoanei tale de interes, ce se întâmplă în legătură cu tine, inimioară dragă? Și începem Împărăteasa. Superb! Superb! Prima carte. Cartea Împărătesei. Ești pe un piedestal. Ești cea mai importantă femeie din viața lui sau a ei, dacă ești bărbat, evident. Da, tu schimbi rolul, da, dar mă voi referi la feminin. Doamnele sunt majoritare pe canalul meu. E normal să le onorez exprimându-mă la feminin, da? Bun. Draga mea, ești în sufletul lui cea mai importantă femeie, indiferent că mai există sau nu în energia lui și alte personaje feminine, însemnând chiar nevastă, chiar soră, chiar mamă, chiar șefă, da? Am dat niște exemple banale, pot fi oricare alte variante feminine. Tu nu te compari cu niciuna dintre personajele care mai există, dacă mai există. Bun. Mai departe. Asta e primul indiciu. Wow! Și lucrul ăsta îl face cu multă convingere. Am asul de spade lângă. Deci omul ăsta este chiar convins că, deci, asta e o realitate, un adevăr. Cum să spun, piedestalul pe care omul ăsta ți l-a ridicat, pentru că ți l-a ridicat, asta e clar, l-a făcut convins, fiindcă că asta este realitatea. Am asul de spade lângă. Este convins că într-adevăr, asta e realitatea, că nu mai există nimeni de nivelul tău, că ești unică. Cavalerul de Pentacule. Măi, Cavalerul de Pentacule vine cu o energie foarte interesantă, pentru că vrea să-ți ofere un început plin de stabilitate. E adevărat că ăsta nu vine la fel de rapid ca și Cavalerul de Bâte, de exemplu, sau cel de Spade, dar vine stabil. Ăsta vine cu o intenție serioasă, cu un început plin de stabilitate, pentru că își dorește să rămână în viața ta, în existența ta, în conexiunea cu tine. Nu vine ca să plece. Uite, exact ce zic, 10 de pentacule, wow! Pentru că asta își dorește, cu 10 de pentacule, o relație cât se poate de stabilă și de lungă durată cu tine. 10 de pentacule și următoarea, însă se pare că în acest moment, deocamdată, traversați un blocaj. Însă, blocajul ăsta din spânzuratul, energia spânzuratului, este de lungă durată. Întotdeauna, în
Cartea Spânzuratului, pentru că este un personaj, ca și în cazul ăsta, de obicei, în tarot este reprezentat un om, o persoană, un om de obicei, da? Nu un animăluț, un om. Este reprezentat ca fiind atârnat cu capul în jos, da? Omul nu poate sta, la modul fizic vorbind, cu capul în jos pe termen lung, atârnat, da? Zile întregi nu poate sta, pentru că, da, dispare, moare. Ăsta e și motivul pentru care este totdeauna această energie reprezentată de scurtă durată. Deci o perioadă, câteva, eu revin. În acest moment se pare că între voi este într-adevăr un obstacol, este într-adevăr un blocaj, o situație de stagnare, dar repet, care se va încheia rapid. Pentru că, uite ce va veni, un început plin de iubire. Al doilea as, asul de spade, care vorbește despre adevăr, și asul de cupe, care vorbește despre un început plin de iubire. După stagnarea asta, omul ăsta vrea să-ți propună o relație cât se poate de serioasă, să știi. Băi, am Cavalerul de Pentacule și 10 de Pentacule. Astea două energii vorbesc despre cum să spun, începutul și sfârșitul. Am o pentaculă și 10 de pentacule, cumva nu sfârșitul. Vrea să ducă, să evolueze situația dintre voi, să ducă de la punerea primei cărămizi cu Cavalerul de Pentacule până la consolidarea relației dintre voi în 10 de Pentacule, relații de lungă durată ever, până la sfârșitul sfârșitului. 7 de bastoane. Da. Păi în 7 de bastoane omul ăsta eu îl văd și dispus să lupte pentru situația asta dintre voi, pentru că da, el își dorește, ce ți-am spus, relație stabilă cu tine, este convins că ești unică, că nu mai există nicio femeie ca tine, dar în același timp e o stagnare, e o problemă aici. Nu e de lungă durată, dar există ceva ce împiedică totuși progresul acestei situații între voi, ce îl împiedică pe el. Motiv pentru care cu 7 de bastoane omul ăsta este dispus să lupte și să învingă toate obstacolele care există între voi. Bine, am și o energie de puțină gelozie, în cazul în care nu văd personaje masculine, dar e energia. Wow, judecata. Da, domne. Omul ăsta este dispus să lupte pentru împăcare. Ce să mai? E trezit, e conștient, știe ce are de făcut. Exact ce-ți spun. E mai mult decât foarte conștient de cine ești tu, de valoarea ta, de ce își dorește cu tine și de ce trebuie să facă pentru a avea acest început clar, plin de iubire cu tine. Ultimele două cărți. Ok. 3 de pentacule, bine. Și mai ce? Și regele de bastoane. Ok, iar a venit regele de bastoane pe masă, că și ieri a fost. Ok, nu știu. Poate să fie o legătură și cu etalarea anterioară. Dacă nu ați văzut-o, posibil să fie un fel de continuare, nu știu. Bun, cea de ieri, adică, că e același rege pe masă. Dar, deci, poate fi în energie de săgetător leu berbec, zodie sau ascendent, dar dacă nu este, nu e nicio problemă. Are energia unui bărbat carismatic, frumos. Nu văd alte femei în jur, oricum ești doar tu. E împărăteasa, indiferent dacă ar fi fost, ți-am zis că nu s-ar fi comparat nimeni cu tine. În sufletul, în energia lui, tu ești unică. Dar oricum nu au apărut alte femei, deci... Dar, inclusiv el, energetic vorbind, se simte ușor inferior ca idee, pentru că tu ești totuși împărăteasă și la nivelul tău, energetic vorbind, doar împăratul ar fi putut să fie egal. Totuși, bărbatul ăsta e la rândul lui un bărbat cu multe calități, inclusiv carismă, inclusiv frumusețe fizică,
sex appeal, de toate, da? Și ușor arogant, pot să zic, da. Bărbatul ăsta, bine, poate pentru o parte dintre voi, cam 3 de pentacole, să îți fie coleg la locul de muncă sau să lucrați în același domeniu sau să aveți o legătură cu jobul, să fiți colaboratori, nu știu, să fie frate cu, să fie fratele tău coleg cu el sau ceva, nu știu, o prietenă, nu știu ce să aibă pentru o parte dintre voi. Dacă n-are niciun fel de legătură cu jobul, nu aveți niciun fel de legătură cu jobul între voi, nu este cazul, da? Mesajul nu e pentru voi, dar îl văd foarte dorit să se, cum să spun, doritor, pardon. Îl văd foarte doritor să se cam așeze, am 10 de pentacole, să se cam așeze la casa lui. Un bărbat care până acum a colindat, a fost genul ăla de colindător, așa, pe la femei mă refer, da. Așa este în energia, regele de bastoane, na, are de obicei variante. În cazul ăsta nu mai contează, te-a pus pe tine pe un piedestal și vrea să aibă acest început plin de iubire cu tine și să lupte cu toate problemele care există în acest moment între voi. Din fericire are destul de multe șanse cu spânzuratul să le rezolve repede. Bun. Vorbim despre gemeni, gemeni am zis? Da, și gemeni, cam asul de spade, gemeni, vărsător, balanță, săgetător, leu, berbec, da, avem și scorpion, rac, pești, da, și taur, fecioară, capricorn, cam toate zodiile sunt pe masă, pot fi, da, cam orice zodie. Hai să vedem ce simt omul ăsta. Că am înțeles că este într-o energie în care, da, ai devenit, ești, nu știu, ori am înțeles că am totuși judecata, poate să fie și momentul să fii surprins acum, e un moment în care omul ăsta chiar a conștientizat cine ești tu, că apărându-mi în energia împărătesei, clar că omul ăsta chiar înțelege ce valoare ai tu. Foarte prețioasă și pentru el. Fie acum conștientizat, fie dintotdeauna este conștient de cine ești tu, dar oricum este în energia în care ești pe un piedestal și că, na, motiv pentru care și vrea cu tine tot. Bun, hai să vedem ce simte. Da, simte că ești o mare provocare pentru omul ăsta. Da, este, cred, în energia în care omul ăsta n-a mai văzut pe nimeni ca tine, n-a mai cunoscut pe nimeni ca tine, da. Este în energia asta și te și consideră, din punctul ăsta de vedere, o mare provocare. Nu că nu are experiență cu femeile, ba da. Este într-o energie, regele de bastoane tot timpul are experiență cu femeile, că tot timpul a avut la îndemână variante, oportunități, că așa a fost, așa e natura lui, cu lipici la femei. Dar ca tine n-am mai cunoscut, cu toată experiența lui. Ok, continuăm. E frică să nu-și facă iluzii, hopa. Cred că, mă scuzați, cred că îi se întâmplă pentru prima dată în viața lui să-și facă probleme vis-a-vis de faptul că nu ar putea accepta o femeie. Să nu-și facă, deci se teme ca tot ce își dorește el aici cu tine, relație serioasă, de lungă durată, să pună bazele unei relații, să aveți un început plin de iubire așa, se teme să nu fie doar iluziile lui. Se teme de faptul că tu nu ți-ai dori același lucru. Ar fi o premieră pentru genul ăsta de energie, pentru că de obicei el are multe variante, multe femei care doresc genul ăsta de conexiune cu el. Și acum el se teme pentru prima dată. Uite măi. Da, pentru că sunt pentru niște obstacole. Dar, repet, energia lui de a le dărâma există. Am 7 de bastoane, vrea să lupte pentru a le dărâma. Da, na, știi cum e? Omul învăța cu bine, în general. Cu bine și ușor, să-i vină ușor chestiile. Când dă de greu, că aici nu-i simplu. Cu tine nu-i simplu, clar.
când dă de greu, îi se pare greu, mai greu decât unul care e învățat cu greu, știi? Un om care nu e învățat cu greu. Și de-aia zic, pentru că văd cu spânzuratul aici că nu e greu de trecut problema pe care o are, dar îmi tot apare energia obstacolului pe care el o simte, energetic, în sufletul lui așa, o simte mai grea decât este în realitate, da? Presiunea obstacolului. Dar nu e chiar așa. Are noroc, din fericire. N-are de luptat, e dispus să lupte, dar nu trebuie să... N-are foarte multe bătării de dus. Sunt lucruri care se rezolvă. Adică am văzut și mai grele, situații mult mai grele decât le are el. Aici el le hiperbolizează puțin, le amplifică. Și mai ce simte? Da, că își dorește un moment al vostru. Un moment al vostru și îl dorește. Un moment în care să fiți voi doi. Măcar la o cafea. Să stați de vorbă, să vezi. Uite, cum ea ține ceașca și el îi ține mâna, vezi? Ceva frumos așa, o apropiere de asta. Visează la genul ăsta de moment între voi amândoi, acest om. Și îl dorește, nu știu, îl ia în calcul, îl vizualizează. Și apropo de energia asta, se teme să nu-și facă iluzii. Da, ok, ce să zic? Bun, O, I, M și C deocamdată. Hai să mai vedem niște informații despre situația asta dintre noi. Dintre voi, nu dintre noi, scuzați-mă. Voiam să mă gândeam, în timp ce, să vă propun pentru inimile care își doresc etalare personalizată, să caute în descrierea canalului, că acolo găsesc mail mail unde pot scrie ca să facem o programare pentru etalare personalizată, da? Că asta este totuși generală. Bun, aici avem energie de maniere, de oameni cu, cum să spun, old school-ul. Old school-ul este energia aia, nu știu, puteți fi, și cei care, cele inimioare, da? Care ați făcut școala în anii 90-80, da? Când se făcea școala, pe vremea când, cu adevărat, cu uniformă, cu nu știu ce. Dar nu neapărat, da? Puteți să fi făcut școala și după anii 90, da? 2000. Dar aici vorbim totuși de energie, că de-aia zic, energie în care aveți noțiuni de bună creștere, de maniere. Acum nu prea mai zic, ăștia care fac școala, care sunt acum elevi, dacă le spui de maniere, de nu știu ce, nu te uită la tine ca la un ciudat, nu înțeleg despre ce vorbești. Au devenit de suete manierele astea de bună creștere. Dar, pentru cine le apreciază, și aici văd că cel puțin unul din voi, dacă nu amândoi, aveți aceste noțiuni. Continuăm. Da, și abundență financiară, ok. E un fel de binecuvântare pe parte, și inclusiv pe parte bine, și 10 de pentacole vine și cu energie. Am și 3 de pentacole, da. Uite, n-am spus asta, dar acum, pe lângă mi-a venit cartea asta cu abundența financiară, pot să spun că pe lângă sentimente, iubire, conștientizarea omului vis-a-vis de valoarea pe care tu o ai, pe lângă toate astea, cred că există și un fel de energie care, v-am mai spus eu că există, hai că iar am întrerupt în mijlocul frazei, că mi-a venit ar gând. Vă spusesem că unii oameni aduc șansă, noroc, alții din contră, ghinion, în plan financiar, energetic vorbind, doar pentru că sunt în apropierea cuiva. Și asta voiam să spun, că pe lângă toate lucrurile astea, voi se pare că voi vă puteți ajuta inclusiv financiar, energetic vorbind, vă aduceți noroc cu unul altuia. Inclusiv pe partea financiară aveți, în momentul în care vă conectați, câștiguri financiare, vă crește venitul, pur și simplu, doar pentru că sunteți unul în prezența celuilalt. Ambilor am impresia că aveți cam abundență aici financiară.
vrea să te sune. Eu spun că deci am văzut are planuri mari cu tine, dar absolut ciudat și neașteptat se simte nesigur. Nu există niciodată un rege de bâte nesigur pe el. Nu există. Deci nu este ceva atipic pentru un rege de bâte. Ei ăștia sunt foarte siguri pe ei, tocmai pentru că de-a lungul timpului au fost învățați că au fost tot timpul validați, mai ales de energiile feminine. Li s-a cumva demonstrat, sau au fost din școală, probabil că sunt considerați băieți frumoși, nu știu ce, cu lipici, cu nu știu ce, și tot timpul au așa încredere în ei. Da? E așa, asta e energia caracteristică. Ăsta, în cazul tău, nu că nu are, ba da, la rândul lui tău, dar în cazul tău e altceva. Și omul ăsta are inclusiv o problemă vis-a-vis de încrederea, nu știe din partea ta ce se aștepte. Și ăsta e motivul pentru care, deși vrea să-ți dea telefon, deși vrea să te invite, nu e convins că poate să dărâme obstacolele dintre voi, deși le va dărâma, că văd eu aici, că nu e complicat de dărâmat. Lucruri care se pot, dar el le vede foarte înalte, foarte sus, poate le vede mai multe decât sunt, mă refer la obstacole. Nu prea, nu știe sigur, se teme de nu-și facă iluzii, ce tare. Ok, și încă ceva. Ok. Aici am o energie de rememorare, de amintire, da? Pentru cine totuși este și în situația în care voi ați mai avut niște experiențe într-o cameră undeva, da? Există acolo niște lucruri pe care pentru omul ăsta au rămas în memoria lui. Nu e pentru toată lumea mesajul, evident, doar pentru cine este cazul, da? Ok, avem C de la Cătălin, C-ul nostru, că unul e și K, acum este C-ul nostru, Cătălin, Cristi, C, da? Așa de două ori C chiar, A, O, S, ok. Ce mai vreau? Mai vreau să mai pun și cu. Hai să vedem niște informații ce se mai arată între voi. Ce se mai arată? Ia să vedem. Ți-am spus că e dispus să lupte, deci știe, are impresia, deci cum se pregătește, cum se explică energia asta, că e interesantă, e puțin și simpatică, având în vedere că ce văd eu pe masă, știi, că el deci ce văd? Să zic ce văd în primul rând, ca să înțelegi și de ce râd. Că am impresia că el se pregătește pentru un război mondial aici, între ghilimele, evident. Dar nu e atât de mare. Și se epuizează antrenându-se pentru nu știu ce lupte. Pentru că el vede multe lucruri, multe obstacole, multe probleme, nu știu ce, dar nu sunt atât de mari. Dar omul ăsta se epuizează, efectiv, și nu renunță, nu îl sperie, dar exagerează între ghilimele, antrenându-se, dar nu că face tot felul de, din astea, antrenamente fizice. Cred că se gândește, face tot felul de planuri, A, B, C, D, nu știu ce, dacă nu se întâmplă aia, să am varianta aia, dacă spune aia, să am varianta aia, dacă face aia, să am varianta aia. Dar genul ăsta așa de activitate mentală, mai ales epuizantă. Da. Altceva. Ce mai e? Da. Deci este în continuu ca limitări și obstacole pe care repet încă o dată. Da, mă scuzați pentru pleonasm, dar tot dacă vin cărți, tot trebuie să repet ideea. Nu e atât de mare problema precum o vede omul ăsta. Nu e. El o hiperbolizează, îi dă tot felul de... o face bălauri cu șefe de cafete și nu e chiar așa. Da, a treia, nici nu știu a câta carte care vorbește despre cum vede omul ăsta, de cât are el de muncă, cât are el de luptat, cât trebuie să... Ok.
Ce mai este? Da. Ăsta este, ai ajuns, wow, nu știu dacă sună, nu știu cum îți sună chestia asta, mai ales împreună cu cărțile astea două. Nu că ai ajuns neapărat un obiectiv pentru el, dar ăsta este obiectivul pe care el și l-a pus în acest moment. El își dorește, tu trebuie să, am văzut cumva, au venit împreună cărțile astea, tu ești ceva prețios, ceva care nu mai există, ca tine nimic, nimeni așa, și aici victoria pe care omul ăsta trebuie să o aibă, mai ales cu Corana aici, realitatea pe care cumva o conștientizează cât ești tu de absolut deosebită și victoria. Ești un fel, nu ești tu obiectivul, dar și-a pus un fel de obiectiv în a te cuceri, în a găsi soluții, în a trece peste toate problemele care există între voi. Și repet, pe care el oricum le vede mai multe decât sunt. Ok, 25, 19, 44, am L, N de la Nicu, L, Liviu și nu știu, Silviu. E, H, G și T și iar G. Da, cam așa este etalarea de astăzi. Eu sper să vă găsiți răspunsuri. Sigur, aveți de aici de luat mesaje. Important e să le luați pe cele care sunt pentru voi reprezentative, da? Care se potrivesc cu situația în care voi vă aflați, fiind etalare generală, da? Bine, mulțumesc că mă urmăriți. Vedem ce apare și mâine în energia persoanei tale, inimioară dragă. Până atunci, ai grijă de sufletul tău.